Mă numesc Irina. Am 44 de ani și trăiesc în Sinaia, un oraș cochet din Carpați, unde vilele vechi păstrează taine pe care nici munții nu le mai spun. Pentru cei din jur, viața mea părea una de invidiat. Eram căsătorită cu Andrei, un avocat cunoscut. Aveam o vilă cu vedere spre pădure și o garderobă pe care orice femeie și-ar fi dorit-o, dar luxul și aparențele nu țin cald în nopțile lungi și nimeni nu știa cât de rece putea fi patul meu în lipsa lui. Andrei era mereu ocupat, procese, clienți, întâlniri la București. Uneori dispărea câte 2-3 zile fără explicații clare, iar eu rămâneam singură printre pereții groși ai casei noastre. Singura constantă reală în viața mea era tatăl lui Andrei, domnul Mihai, un bărbat de 65 de ani, dar cu o eleganță greu de egalat. Fost profesor universitar de istorie, cultivat, manierat, cu acel parfum subtil de vechi lemn de santal și tutun fin. Ochii lui pătrunzători aveau o liniște care mă tulbura. De câțiva ani, Mihai obișnuia să ne viziteze periodic. Între noi se legaseră conversații profunde despre literatură, artă și viață. Dar ceva s-a schimbat în ultima vreme. Într-o seară rece de toamnă, când Andrei era din nou plecat la tribunal, Mihai a apărut la ușă, ținând o sticlă de vin și o cutie veche de lemn. Purtau cămașă albă cu guler scrobit și un pulover bej din cașmir, pantaloni de stofă cărbune și pantofi din piele întoarsă. Arăta impecabil, dar privirea lui avea altceva, o intenție nerostită. Am trecut doar să-ți aduc un vin de colecție, spuse, cu un zâmbet ușor ironic. M-am gândit că poate nu vrei să bei singură în seara asta. Zâmbetul meu s-a născut faiersk. Aș fi mințit să spun că nu mi-am imaginat această scenă de multe ori. În acea seară, purtam o rochie simplă, de mătase neagră, ușor mulată pe corp, care îmi lăsa umerii goi. Picioarele mi erau goale, iar o brățară subțire de argint îmi strălucea la gleznă. Erau detalii nevinovate, dar știam prea bine ce efect aveau asupra lui Mihai. Ne-am așezat în salonul vechi, unde lumina difuză de la lampadar cădea bâlând peste fața lui. Vorbeam despre cărți, despre viața de altădată, despre cum unele iubiri se pierd în rutină și altele se nasc în tăceri. Ai ceva diferit în privire azi, Irina, mi-a spus, sorbind încet din pahar. Am evitat privirea lui. Sau poate n-am mai vrut să o evit. Tăcerea dintre noi devenea densă, aproape tangibilă. Mă ridicai să mă aduc 2 pahare, iar când m-am întors, l-am surprins privind la glezna mea descoperită. A roșit ușor. Acel gest, acel roșu pe chipul unui bărbat matur, m-a atins în adâncul unui colț pe care nici Andrei nu-l cunoscuse vreodată. Ce e în cutia aceea? Am întrebat, privind spre lemnul vechi lăcuit. Mihai a zâmbit și a deschis-o. Înăuntru era un set vechi de scrisori și fotografii alb-negru. Am privit uimită. Le-am păstrat de la mama ta. Am cunoscut-o în tinerețe. A fost iubirea mea pierdută. Inima mi s-a strâns. Un alt strat al bărbatului din fața mea mi s-a revelat. Nu mai era doar tatăl lui Andrei. Era un bărbat cu dorințe, cu regrete, cu trecut. Și eu nu mai eram doar nora lui. Când s-a ridicat să plece, ușa s-a deschis greu, de parcă însă și casa nu voia să lase să plece. Dar privirea lui, când s-a întors, m-a ars. A fost o secundă, dar în acea secundă, tot ce fusese reținut în ani de tăceri s-a spus fără cuvinte. Am rămas singură, dar nu mai eram la fel. Știam că ceva începuse. Și nu aveam niciun gând să mă opresc. 2 zile mai târziu, Andrei era tot mai absent. Mă saluta rece, ca pe o colegă de apartament. Nu întreba nimic, nici despre vizita tatălui său, nici despre ce făceam eu în absența lui. Era evident, interesul se pierduse de mult, iar singurul motiv pentru care mai locuiam împreună era obișnuința și aparențele. În acea dimineață, m-am trezit devreme. Am îmbrăcat o cămașă albă din bumbac fin, lungă, care mă ajungea până la genunchi. Nu aveam nimic pe dedesubt. Părul îl prinsesem lejer cu o agrafă aurie, iar pe gât mi-am pus un șirac de perle mici, discrete. Am privit reflexia mea în oglinda veche din dresini. Păream o femeie calmă,
dar sub acea suprafață era o tensiune tăcută, o nevoie adâncă, nerostită. În jurul prânzului, Mihai m-a sunat. Vocea lui era calmă, caldă. Irina, ai câteva minute. M-aș bucura să-mi spui ce crezi despre o casă. Am nevoie de un al doilea ochi feminin. Acceptasem fără intare. Ne-am întâlnit în Bușteni, o localitate liniștită, între pădure și munte. Casa era așezată pe o colină, cu vedere spre crestele înzăpezite. Nu era mare, dar avea farmec, obloane verzi, ferestre mari cu rame din lemn masiv și o terasă pietruită care dădea spre o grădină sălbatică. În interior, lemnul de cireș și podelele vechi scârțiau ușor. În dormitorul principal era o oglindă ovală cu ramă aurie, sprijinită de perete. Lumina după amiezii pătrundea filtrată, creând o intimitate greu de descris. Îți place? Mă întrebă Mihai, privind spre mine, nu spre casă. Am dat din cap încet. Dar nu casa mă emoționa, ci felul în care mă simțeam în ea, văzută, dorită, liberă. Am urcat scările împreună, pașii noștri răsunând în ritm lent. În dormitor, Mihai a deschis ferestrele. Vântul mi-a ridicat ușor cămașa, lăsând picioarele goale la vedere. Am văzut în ochii lui acel mic tremur. Dar, ca întotdeauna, nu a spus nimic. Vrei să-mi dai o mână de ajutor cu măsurătorile? M-a întrebat brusc, deschizând o ruletă din buzunarul paltonului. Am zâmbit. Cât de tipic pentru el, să se ascundă după detalii tehnice, când între noi tensiunea era atât de evidentă. M-am aplecat lângă pat, ținând de un capăt al ruletei, iar Mihai s-a apropiat. Atât de aproape încât simțeam căldura respirației lui pe ceafă. Mi-a atins ușor încheietura mâinii, un gest care m-a făcut să închid ochii. Era bâlând, dar tremurat. Irina, mi-a șoptit. Nu mai știu de când îmi doresc să spun asta, dar simt ceva pentru tine. De mult. Nici nu mai contează că nu e corect. Am simțit cum inima îmi bătea în gât. M-am întors ușor spre el, gura lui era la câțiva centimetri de-a mea. Ochii noștri se priveau direct, fără rușine. M-am ridicat ușor în vârfuri, nu pentru un sărut, ci pentru a-l testa. El a aitat. A închis ochii o clipă, apoi a făcut un pas înapoi. Nu aici, nu acum, spuse cu voce joasă. Mă doruse acea retragere. Dar am înțeles. Mihai era un om care se temea de impulsuri. Și totuși, în acea retragere exista o promisiune. Ceva abia început. Pe drumul spre casă, n-am spus nimic. Dar în acea noapte, în patul rece de lângă Andrei, am închis ochii și am văzut doar conturul lui Mihai în lumina bâlândă după amiezi. Iar ceea ce am simțit nu mai putea fi ignorat. În ziua următoare, am primit de la Mihai un mesaj scurt. Te pot vedea diseară? Am lăsat ceva la tine. Eram deja în tensiune. Aveam în cap scena de ieri, apropierea lui, felul în care mi-a șoptit numele, cum s-a retras în ultimul moment. Dar azi, simțeam că niciunul dintre noi nu va mai avea puterea să se oprească din nou. Am ales cu grijă ce să port. O rochie lungă, din stofă subțire blemarin, cu spatele decupat în formă de V, fără sutien. La gât o eșarfă de mătase ivoire, ușor legată, ce acoperea gulerul elegant al rochiei. Părul, desfăcut. Pe buze, doar un strop de glos. Îmi doream să fiu dorită. Dar și să-l provoc. Când Mihai a ajuns, afară ploua mărunt. Venea direct de la un eveniment, purta o haină neagră, lungă, udă de ploaie și o eșarfă nodată neglijent. Când a intrat, s-a oprit în hol. Și-a scos paltonul și privirea lui s-a lipit de mine. Nu a spus nimic. Dar ochii spuneau tot. Ce ai uitat? Am întrebat, încercând să par naturală. Nu știu. Dar simțeam că trebuie să mă întorc, a răspuns el, apropiindu-se încet. M-am întors cu spatele, mergând spre bucătărie. Știam că spatele gol al rochiei îl va lovi ca o palmă bâlândă. Iar când m-a ajuns din urmă, s-a oprit în prag.
Niciunul dintre noi nu avea chef de cafea. Tensiunea plutea greu în aer, iar ploaia de afară părea să bată în geamuri ca o respirație. Irina. Da. Eu nu mai vreau să te privesc doar de la distanță. M-am întors. Mi-am desfăcut eșarfa cu o mișcare lentă și am lăsat-o să cadă pe podea. Ochii lui s-au închis un moment. Am făcut un pas spre el, iar el unul spre mine. Când m-a atins, nu a fost un gest brusc, ci o alunecare lentă, controlată. Degetele lui s-au oprit pe linia umerilor mei goi. Un fetiș rămăsese nespus, dar eu îl știam. Atingerea gâtului, locul sensibil, vulnerabil, dar încă purtător de putere. L-am lăsat să-și plimbe mâna acolo, iar fiecare atingere mi-a înfipt un fior în piele. Ne-am oprit în sufragerie. Pe canapea. Am aprins doar o veioză. Lumina caldă dansa pe pielea noastră. Rochia mi-a alunecat, lent, de pe un umăr. El nu s-a grăbit să o tragă în jos. A tras doar de margine, cât să-mi lase clavicula descoperită. Îmi ținea fața între palme. Și pentru prima dată m-a sărutat. Fără întare, fără întrebări. Acel sărut avea gustul anilor pierduți, a fanteziilor netrăite, a vinovății amestecate cu eliberare. Vrei să ne oprim? M-a întrebat în șoaptă, cu vocea ușor tremurată. Nu, Mihai. Acum nu. Acum vreau să simt. Am simțit cum mă ia în brațe și mă așează ușor pe canapea. Mâinile lui mă atingeau corpul cu bâlândețea unui bărbat care știa exact ce vrea, dar m-a ales ce nu are voie să vrea. I-am desfăcut nodul cravatei, iar gura lui a coborât încet pe umărul meu. Pe trupul meu. Încordarea noastră se dizolva în respirații sacadate, în tremurul degetelor care nu mai aparțineau nici timpului, nici regulilor. Și totuși, nu ne-am dus până la capăt. Nu încă. S-au oprit palmele. S-au domolit mișcările. Ne-am privit. Respiram greu. Eram acolo, aproape goi, dar mai îmbrăcați în rușine decât în haine. Încă nu e momentul, spuse el, dar va fi. Am închis ochii și am aprobat. Știam că această oprire nu era un sfârșit. Era doar o amânare. Și poate, exact această amânare ne ardea și mai tare. 2 zile am trăit cu pieptul încleștat. În fiecare clipă tăcută, retrăiam acel moment pe canapea. Respirația lui. Palmele lui. Gura lui pe gâtul meu. Iar oprirea aceea, deși atât de elegantă, devenea o tortură cu fiecare clipă ce trecea. Andrei plecase din nou la București. Nici măcar nu m-a anunțat personal. Am aflat dintr-un mesaj sec: revin duminică. Nu mă aștepta. De data asta, nu m-a durut. M-a eliberat. Era sâmbătă seara, iar Mihai m-a sunat. Vocea lui era altfel. Fără întări. Sunt la casă. Dacă vrei, vină. E cald, am aprins șemineul. Și-am păstrat un pahar pentru tine. Am urcat în mașină fără să răspund. Când am ajuns, noaptea era densă, pădurea părea că ne ascunde de lume. Casa lui Mihai, mică și retrasă, emana lumină caldă prin ferestrele mari. Când am pășit înăuntru, m-a cuprins un miros de lemn ars, vin roșu și dorință reținută. L-am găsit în living, lângă foc. Purtau cămașă albă, ușor descheiată, și pantaloni din stofă închisă. Părea un bărbat dintr-un tablou vechi, desprins din alt timp. Eu purtam o rochie lungă de catifea vișinie, fără bretele, cu spatele gol și o crăpătură pe coapsă. Părul lăsat liber, buzele roșii. Sub rochie, doar parfumul. Arăți magnific, a spus el, aproape fără voce. Așa mă simt, Mihai. Am băut vinul în tăcere, privind cum flăcările dansau. La un moment dat, s-a apropiat, a atins ușor șalul care mă acoperea umerii și l-a lăsat să cadă. Apoi, cu o delicatețe infinită, și-a trecut palma peste pielea mea, începând de la ceafă până spre omoplat.
Te-ai gândit la acea seară? L-am întrebat în șoaptă. În fiecare oră. Irina, nu mai pot. Nu mai vreau să mă abțin. Nu în seara asta. L-am privit. Ochii lui nu mai erau plini de rețineri. Era acolo o foame, dar și o bâlândă țărară. M-a ridicat ușor de pe fotoliu și m-a condus spre dormitor. Aici, totul era simplu, rustic, dar rafinat. Pe noptieră ardea o lumânare parfumată. Pe pat lenjerii din bumbac gros, alb, cu broderie discretă. Când m-a așezat ușor pe pat, a început să mă dezbrace lent. Catifiaua a alunecat pe podea ca undă. Rămăsesem doar eu, pielea mea și privirea lui arzătoare. Își plimba mâinile pe mine ca un sculptor, cu atenție, dar cu intensitate crescândă. Un fetiș pe care l-am descoperit la el în acea noapte a fost legat de control, nu brutal, ci psihologic. Îi plăcea să mă facă să aștept, să anticipez. Îmi șoptea la ureche, îmi cerea să stau nemișcată, doar să-l simt. Și eu îl ascultam, cu tot corpul. Fiecare atingere, fiecare cuvânt era un act de încredere. Îmi lega ușor mâinile cu eșarfa mea de mătase, nu pentru a mă domina, ci pentru a-mi arăta că mă ține în siguranță. Iar când s-a plecat deasupra mea și buzele lui au atins zona de sub claviculă, tremurul care m-a cuprins a fost mai intens decât orice am simțit vreodată. Ești frumoasă în liniște, Irina. Când nu spui nimic și doar simți. Nu știu cât timp a trecut. Ore. Poate o viață. Am adormit cu capul pe pieptul lui, iar bătăile inimii lui mi-au ținut loc de cântec de leagăn. Până dimineață. M-am trezit în zori. Mihai încă dormea. Am ieșit pe terasa mică, învelită într-un pled, privind cum se ridică ceața peste pădure. Aerul era rece, dar pielea mi ardea. De viață. De atingere. De sentimentul că pentru prima dată făcusem ceva doar pentru mine. Dar liniștea a fost brusc întreruptă de vibrația telefonului. Un mesaj de la Andrei. Știu unde ești. Vorbim acasă. Am simțit cum tot sângele mi se scurge din obraz. Dincolo de pădure, răsărea soarele, dar în mine se strecura o altă lumină, una care ardea. Nu de rușine. De revoltă. De adevăr. Am condus înapoi spre Sinaia cu stomacul strâns, cuvintele lui Andrei pulsând în mintea mea ca o rană deschisă. Știu unde ești. Nici punct, nici explicație. Doar un verdict. Când am ajuns acasă, ușa era întredeschisă. În living, Andrei stătea cu spatele la mine, privind pe fereastră. Pe masă, 2 cești de cafea și o fotografie. Eu și Mihai, surprinși dintr-un unghi clar de la distanță. Râdeam. Îi țineam mâna. Asta-i devenit. Murmură el fără să se întoarcă. Mi-am păstrat tăcerea. El continuă. Cu tatăl meu, Irina. Cu omul căruia îi spuneam hai mai des pe la noi. Ai idee ce înseamnă asta? Da, am. Înseamnă că mi-a fost dor de cineva care mă vede. Andrei s-a întors. Era palid. Nu furios. Dezamăgit. Iar acel calm era mai tăios decât orice țipăt. Am avut multe probleme, Irina. Am greșit. Dar niciodată nu m-am atins de prietenele tatălui meu. Eu nu sunt prietena ai lui. Sunt femeia care nu te mai aștepta noaptea. Tăcere. Ochii lui se umeziră, dar nu lăcrimă. Vrei divorțul? Întrebă rece. Vreau liniște. Vreau adevăr. Ai grijă ce alegi, Irina. Mihai nu e tânăr. Nu e fără trecut. Și nu va putea fi vreodată bărbatul care să-ți ofere o viață întreagă. Poate. Dar el mi-a oferit o noapte adevărată. Tu mi-ai oferit tangoi. Nu a mai spus nimic. A ieșit, trântind ușa. O săptămână mai târziu, am primit un plic. Acte de divorț. Fără notă, fără discuție.
Doar semnătura lui. Cu o eliberare amară, am semnat. Și-am plecat din casa care nu mai aparținea nici în amintiri. L-am căutat pe Mihai. I-am scris, l-am sunat. Nimic. Am condus până la casa de lângă pădure. Am bătut la ușă. Niciun răspuns. Am așteptat ore. Am lăsat un bilet. Spunem că nu a fost doar o noapte. A doua zi dimineață, am primit un mesaj scurt. Irina, nu pot. Mi s-a tăiat respirația. Am recitit de 10 de ori. Apoi încă o dată. Într-un gest de furie, am șters tot. Poze. Mesaje. Am încercat să șterg și sentimentul, dar nu reușeam. În locul lui, rămăsese o liniște. Ciudată. Tăioasă. Dar nu golă. Au trecut 3 luni. M-am mutat într-un apartament în Brașov, într-un bloc vechi, cu pereți groși și ferestre largi. Lucram într-o librărie mică, la etajul unei clădiri interbelice. Viața mea devenise tăcută. Curată. Neașteptată. Într-o după-amiază, în mijlocul iernii, am primit o carte comandată de un client. Fără nume. Fără adresă de retur. Doar o singură frază scrisă pe prima pagină cu cerneală neagră. Am cumpărat casa pentru amândoi. Dar am lăsat-o goală fără tine. Am zâmbit. Nu pentru că mă întorceam. Nu pentru că îl iertam. Ci pentru că, în sfârșit, știam, ceea ce trăisem a fost real. Și poate, într-o altă iarnă, într-un alt anotimp al inimii, voi răspunde. Dar nu acum.